Te afli în camera rezistenței, unde poți face o scurtă incursiune în ceea ce a însemnat închiderea minei de stat, apariția unei companii ce promitea speranțe și cum comunitatea locală a fost bulversată de seria de evenimente ce au lăsat profunde cicatrici. Ne întoarcem în timp, după Revoluție, în anul 1990, mineritul aurifer de la Roșia Montană nu mai este susținut de stat. Producția de minereu și de aur înregistrează o scădere dramatică, ducând la închiderea minei de stat în 2006 și la disponibilizarea ultimilor mineri. Minerul de rând din Roșia Montană își atârnă casca în cui, căci nu-i mai servește, iar lampa se stinge pentru ultima dată, căci întunericul nu mai e deranjat de lumină în subteran. Ce a urmat se poate transmite cu greu în cuvinte. Aurel Sântimbrean, inginer geolog, surprinde însă cu realism situația acelor ani în cartea sa Aurul și argintul Roșiei Montane. La Roșia Montană, după 1995, apar investitorii străini, acești salvatori ai mineritului. A beautiful day in Roșia Montana. Over here we have the top of Roșia Montana village. Behind me is the village which goes down the whole way to the river. The new mine is going to impact 4 areas. One directly behind us, one over here, and 2 you can see from here. One at the old workings in the distance here, a very small pit, and number 2, a bigger pit over here. People impacted from here. We're building a new village down here, working with the people, working with the community. Perimetrul minier a fost concesionat pe 20 de ani societății canadiene Roșia Montana Gold Corporation, care a obținut, la un preț derizoriu, documentația cu situația zăcământului, intrând în posesia celor mai detaliate date asupra acestuia. Primii pași în zonă i-au făcut prin cercetarea depozitelor de steril din Gura Roșiei, care le-au furnizat date suplimentare privind rezervele de minereu. Cu lucrările executate în perioada 1977 și 2004, au estimat 218 milioane de minereu cu conținuturi medii de 1,62 grame pe tonă de aur și 7,47 grame pe tonă de argint, ce echivalează cu 330,5 tone de aur și 1628,4 tone de argint. Durata exploatării 17 ani. Exploatarea se va face în 4 cariere de suprafață: Cetate, Cârnei, Orlea, Jigvăidoaia. Minereul va fi prelucrat prin cianurație cu un consum de 0,8 kg de cianură pe tonă de minereu. Investiția va asigura 1200 de locuri de muncă în faza de construcție și 550 în faza operațională de exploatare. Desfășurarea proiectului va ocupa o suprafață de 2000 de hectare. Programul de strămutare și relocare a populației afectează 2064 de proprietăți, în jur de 2000 de persoane, 9 biserici, cimitire, școli, grădinițe, construcții social-administrative, etc. Pe Valea Cornei se va construi un iaz de decantare cu suprafața de 600 de hectare pentru depozitarea sterilului ce rezultă după extragerea aurului, care la bază va avea un dig cu înălțimea de 185 de metri. Roșia Montană și Corna vor fi șterse de pe suprafața pământului. În mijlocul munților Apuseni va apărea o zonă deșertică plină de cianuri. Aurul moților, care le-a asigurat o existență multimilenară, va fi împrăștiat peste mări și țări. O parte din populație, datorită presiunilor și ofertelor financiare tentante, au părăsit localitatea, îndreptându-se spre orizonturi puțin cunoscute. Acolo unde s-au așezat sunt niște dezrădăcinați, vinituri. Strămutarea populației se face prin diferite mijloace, fără ca organele statului să ia vreo măsură, până la clarificarea tuturor problemelor legate de aprobările care să susțină proiectul. De aceea sunt multe suspiciuni, de la nivel local și până la cel central, privind corectitudinea căilor parcurse de proiectul minier. Multe case cumpărate au fost demolate. Societatea cheltuiește sume fabuloase pentru susținerea proiectului la radio, televiziune și presă. Populația trăiește o dramă greu de descris. Se constată din partea statului o grasă nepăsare față de populație, de această avuție naturală, de vestigiile cultural-istorice, de existența noastră multimilenară pe aceste plaiuri. Parcă am fi o țară fără stăpân. Proiectul minier conține multe întrebări și elemente contradictorii, fără să fie dat un răspuns. La începutul lucrărilor s-a lansat cu mult entuziasm ideea creării a 25.000 de locuri de muncă, după câțiva ani s-a redus la 341 și recent la 550. Rezervele de minereu de la 300 de milioane de tone au fost diminuate la 218 milioane cu intenția de a opera o nouă recalculare. Cunoașterea cantitativă și calitativă a zăcământului este departe de a fi realizată. Programul de explorare continuă într-un ritm scăzut,
Viitorul zăcământului sub talpa carierelor nu se știe care va fi. După cum este gândită exploatarea, perspectiva va fi sumbră în cazul când rezultatele nu confirmă prognoza și investitorul sistează activitatea înainte de perioada de exploatare evaluată la 17 ani. Ce se va întâmpla cu această zonă distrusă? Localnicii au fost dezbinați în funcție de direcția pentru sau împotriva proiectului. Unii au văzut în companie un potențial angajator care le oferă continuitate în muncă și prosperitate. Alții au văzut pericolul pentru distrugerea locurilor natale și asta nu putea fi compensat cu beneficii de moment. S-au format două tipare de opinii, în spatele cărora se aflau indivizi care, deși își doreau fundamental același lucru, o comunitate prosperă și sigură, aveau perspective opuse. Campania Salvați Roșia Montană a fost inițial organizată de localnicii care au refuzat să fie mutați și au luptat în instanță cu compania ani de zile. Activiștii au avertizat că proiectul ar cauza un dezastru ecologic și cultural, distrugând siturile arheologice din vremea romanilor, iar beneficiile financiare ar reveni companiei canadiene în proporție de 94%, în timp ce statul român ar primi doar o redevență de aproximativ 6%. În ciuda eforturilor companiei de a obține toate aprobările necesare, proiectul nu a putut fi acordat cu legislația de mediu din România și a fost subiectul multor dispute politice. Proteste de stradă împotriva proiectului au avut loc săptămânal, iar manifestațiile majore au avut loc în special în București și Cluj-Napoca. În paralel cu protestele de stradă, campania Salvați Roșia Montană a încercat să sensibilizeze parlamentarii cu privire la încălcările constituționale și de mediu asociate proiectului. Această campanie a fost considerată cea mai mare mișcare civică din România după Revoluția Română din 1989. Parte a mișcării de protest era și festivalul de activism FânFest, care s-a desfășurat și în locația satelit a Casei Petrii, pe Țarină, creat de localnici și membri voluntari din alte zone, tocmai cu scopul de a atrage atenția asupra acestui subiect. Pe lângă prezentări și workshop-uri cu referire la acest mega-proiect de minerit prin care se dorea distrugerea zonei, festivalul conținea și concerte de muzică, spectacole de teatru și tururi ghidate. Mișcarea de rezistență și activism a continuat să fie prezentă și să întreprindă acțiuni ingenioase de protest și presiune publică. Campania Salvați Roșia Montană și-a continuat cu încăpățânare acțiunile, culminând cu mobilizarea societății civile în amplele proteste ce au și dus la blocarea proiectului. Ioan Petri a fost un membru important al mișcării Salvați Roșia Montană pentru ultimele ediții, punând proprietatea proprie la dispoziția activiștilor. A fost printre puținii localnici care a avut curajul să se opună vocal împotriva proiectului în ciuda consecințelor. Relații de familie înstrăinate, tensiuni în comunitate, presiune din partea companiei și marginalizarea de către colegii și prietenii săi ce susțineau proiectul minier în tabăra opusă. Acțiunea lui Ioan Petri a fost completată și continuată de fiul său Adrian, a cărui formare spre viața de adult a început pe fondul acestui conflict și a definit o bună parte din ce a devenit ca om în prezent. Într-un fel, i s-a predat armura sub forma tricoului campaniei, într-un sens metaforic, desigur, pe care a dorit să-l poarte cu cinste la proteste, în momentele în care era agasat de ceilalți localnici, dar mai ales când lua cuvântul la evenimentele publice împotriva proiectului, în ciuda sfidărilor și amenințărilor din partea companiei față de un copil ce abia se apropia de 18 ani. Prezentul se conturează în jurul reconstrucției acestei localități și, în măsura în care este posibil, găsirea unor puncte comune între membrii acesteia, astfel încât comunitatea să devină mai puțin tensionată. Munca celor implicați nu s-a încheiat, chiar dacă Roșia Montană a fost inclusă în lista Patrimoniului Mondial în iulie 2021, iar Gabriel Resources a pierdut procesul de arbitraj inițiat. Roșia Montană rămâne pe lista siturilor UNESCO în pericol, având un statut fragil ce necesită lucrări urgente de protejare și conservare, iar comunitatea de aici nu e nici pe departe vindecată de trauma evenimentelor ce au marcat-o în ultimii 30 de ani. Așadar, tricoul se agață doar simbolic în cui, cât să ia un răgaz, căci paza bună trece primejdea rea.